împărăteasă. Frumoasă! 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 Nu frumoasă, foarte frumoasă! Și? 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 Și voind ei să aibă copii, au făcut de multe, multe ori tot ce trebuiau să facă pentru aceasta. Dar? Dar? În zadar. În sfârșit, fiind de acum bătrân, împăratul și împărăteasa au auzit de un om. Ce fel de om? Ce fel? Ce fel? Ce fel? Un fel de vraci. Ce fel de vraci? Ce fel? Care ar fi putut să-i ajute? Păi, să-i ajute! Să-i ajute! Să-i ajute! Bună vreme, vraci bun! Bine ați venit, sănătoși, luminețiile voastre. Bine te-am găsit! Bine ați venit, dar să știți că dorința ce aveți o să vă aducă în tristare. Eu l-am venit să vă întreb de întristare. Și dacă ai cumva leacuri care să ne facă să avem copii? Și dacă ai, să ne dai? Ne dai, ori nu ne dai? Ne dai? Vă dau. Ne dai? Vă dau. Cum să nu vă dau? Dar numai pentru un copil. Numai un copil o să faceți. El o să fie făt frumos și drăgăstos. Dar parte nu o să aveți de el.
venit ceasul nașterii, copilul se puse pe un plâns. Nenăscutul copil s-a pus pe plâns? Pe plâns? Cum? De nu putea niciun vraci să-l oprească. Niciunul? Nici. Un vraci! O să vă aducă în tristare, în tristare. Niciun vraci n-a putut să-l oprească. Și atunci? Atunci împăratul n-are de lucru și începe să-i făgăduiască toate bunurile din lume. Taci, dragul tati! Taci! Că să-i da împărăția... Împărăția cu tare. Sau cu tare. Și fiul? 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 Nenăscutul fiu. Plângea și mai tare. Taci, fiule. Taci, că să-i da de soție... De soție pe putare. Sau cu tare. Fată de împărat. Și are multe de alea-astea. În sfârșit, dacă văzu și văzu că... Că nu tace. Îi mai zise. Ce mai zise? Ce? Ce? Taci, fătul meu, că ți-ai dat tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte? Și atunci fiul tăcu? Copilul tăcu. Și se născu. Și? Și în toată împărăția s-a ținut veselie! Veselie mare! O, o, zi întreagă? E o săptămână! De dimineața până seara! Până seara! Și de seara până dimineața! Până dimineața! Și mai îndrăzneți? Și le-au dat la școli și la filozofi. Și? Și toate învățăturile pe care alți copiii le învățau într-un an, el le învăța într-o lună. Într-o lună? Într-o lună!
asta. Și? Și? Și toată împărăția se gândea că o să aibă un împărat înțelept. Înțelept ca Solomon împărat. Și într-o bună zi, copilul, prințul, prințul, într-o bună zi, prințul împlini 15 ani. Poate-s vechi
și nouă toate. Vreme trece, vreme vine. Tată, a venit vremea să-mi dai ce mi-ai făgăduit la naștere. Dar, fiule, de unde să-ți dau eu tinerețe fără bătrânețe? Și viață fără de moarte. Da, și viață fără de moarte. Dacă tu, tată, nu poți, atunci sunt nevoit să cutreier lumea toată. Până când? Până când voi găsi făgăduința pentru care m-am născut? Împăratul n-a încercat să înduplece, să nu părăsească împărăția. A încercat! Și împărăteasa? Și? Da. În zadar. Și curtenii? Curtenii! Curtenii! Curtenii și ei. Și noi! Curtenii! Și noi! Și... Tatăl tău, de acum e bătrân. Da, da. O să te ridicăm pe tine, bătrân. Da, da. Și avem să-ți aducem de sub soare pe cea mai frumoasă. Da, știi? Da. Ție, soție. Da, da. Și nouă împărăteasă. Degeaba. Dacă nu puteți da tinerețe fără bătrânețe. Și viață fără de moarte. Degeaba. Dacă nu puteți da tinerețe fără bătrânețe. Și viață fără de moarte. Și dacă nu putem, atunci trebuie să o caut singur. Apoi, prințul s-a dus la Hergelia Împărăteastră să-și caute cal pentru drum. Erau cei mai frumoși cai din împărăție. Și nu i-a plăcut niciunul. Nu. Niciunul. În cele din urmă, își mai aruncă o dată ochii prin Hergelie și zări mai într-o margine un cal răpciugos. Răpciugos! Răpciugos! Și bubos! Și bubos! Și? Și slab. O gloabă! O mărțagă! Ce dorești, stăpâne? Eu mă duc să caut tinerețe fără bătrânețe. Și viață fără de moarte. Și viață fără de moarte. Și săptămâni cu mâna mea. S-au găsit.
văzut gloaba și mârțoaga că pregătirile sunt isprăvite, odată se scutură și toate bubele și răpciuga și slăbiciunea căzură de pe dânsul și se arătă acum cal trupeș. Trupeș și cu aripi. E un cal destrăvan cu aripi. Iar prințul, în armură îmbrăcat și pe cal încălecat. Aceea zi de dimineață, toată părăția era plină de jale. Dar el, dând pinte-n calul lui, a plecat ca vântul. Și apucând ei cale către răsărit, s-au dus ca gândul. Și blestemul părinților au prefăcut-o în Gheonoaie rea. Ei, și când o bate ceasul, va trebui să luptăm din răsputeri cu ea. Și a sosit și ceasul acela. Thank you.
Nimic? Absolut nimic! Atunci e bine! E foarte bine! Felicitări, stăpâne! Ah!
Să știi, dragul meu, că aici suntem în ținutul Scorpiei. Cine e Scorpia? Soră bună cu Gheonoaia. Vorba vine, soră bună, pe delele ce sunt nu pot să trăiască la un loc. Le-a ajuns blestemul părinților. Și blestemul le-a refăcut în livioare. Blestemul părinților e greu și se prinde. Și cu greu se mai desprinde. Mă bate ceasul, va trebui să ne luptăm din răsputeri cu ea. Altfel, ne omoară ea pe amândoi. Și a sosit, sosit și ceasul acela. Thank you.
această oră pot să vă anunț oficial, doamnă Scorpie, că sunteți ca și nouă. Cum? Nou-nouță! Și... n-am murit? Nu. Oh, sigur? Sigur. Pe bani? Pe! Pe cine nu lasă moară, nu te lasă să trăiești. Știam eu că răul nu piere cu una, cu două, vă foarte mulțumesc. Se cuvine să petrecem în cinstea voastră. Muzica! Și iar s-au dus și s-au tot dus.
și ca gândul, care lungă și mai lungă să ne tot ajungă. Până ce au ajuns la o câmpie înflorită, unde era primăvară și iar primăvară și numai primăvară. Iar calul... Calul? Ce zice calul? Treculăm cum treculăm până aici. Dar mai avem de înfruntat o primejdie mare. Dacă ne-a ajutat Dumnezeu să o trecem și pe asta, apoi suntem pe tărâmul unde se află tinerețe fără bătrânețe. Și viața fără de moarte. Și... locul acesta, însă, e înconjurat de o pădure deasă și înaltă, unde se află fiarele cele mai sălbatice din lume. Cele mai sălbatice? Zi și noapte, ele păzesc cu neadormire. Cu neadormire? Cu neadormire? Și sunt multe. Multe, multe? Multe, foarte. Cu fiarele nu este tipa nebate. Nu e? Nu, nu. Iar ca să treci prin pădure este peste poate. Este peste poate? Peste poate. Dar calul, ce zice calul? Noi ne vom strădui să trecem pădurea pe deasupra. Da. Mai presus de fiare, la ceasul când li se dă de mâncare și sunt toate, toate la un loc adunate. Să trecem. Să trecem și Dumnezeu să se îndure de noi. Trecură pe deasupra pădurii. Trecură. Abia ne-au atins în zbor vârful înalt al unui copac, când deodată întreaga pădure se puse în mișcare. Cea mai mică, Mesina. Cea mai mică.
așezând tot singurele. Iar prințul n-a așteptat să-i mai zică o dată. Primesc! A primit cu toată bucuria carul care asta și căuta. Și atunci, foarte s-au îmbrățișat. Încet, încet, s-au deprins unii cu alții. S-au deprins. Și nu după multă vreme, prințul va face nuntă cu Zâna Amezina. Logodna! Logodna se încheie între Zâna Mezina și prinț. Se încheie între Zâna Mezina și prinț. Nunta!
la poarta pământului. Ai umblat, nefericitule, în valea plângerii? Da, dragile mele, dar fără să fi voit. Iar acum mă topesc. De ce? De dorul părinților mei. Însă nici de voi nu mă îndur să mă despart. Mă voi duce să mai văd o dată părinții, iar apoi mă voi întoarce. Nu pleca, iubitule! De ce? Părinții tăi... Dragii de ei... Nu mai trăiesc de sute de ani. Și chiar tu, ducându-te, mă tem că nu te vei mai întoarce. Rămâi cu noi, că ne zice gândul că altfel vei muri. O fi cum spuneți voi, dar... Nu știți ce dor cumplit mi de mine. Nu știți. Și nici nu trebuie să știți. Hai, Carole, să mergem să ne vedem odată. Mergem, dragul meu. Numai dacă primești tocmela mea. O primesc, spune. Cum ajungem la poarta părinților tăi. Dragii tăi ei. Te vei voi să rămâi măcar și numai un ceas. Eu am să plec. Și pe tine acolo am să te las. Mă întorc singur, singure. Bine. Așa să fie. Dragile mele, rămâneți cu bine. Iubitul meu! Apoi s-au dezîmbrățișat. S-au dezîmbrățișat. Iar el pe cal a încălecat, încălecat și au plecat, plecat. Mergi în pace, mergi cu bine, se va întoarce. Thank you.
Cum se poate, mama, ca asta? Ma ieri, rate, am trecut noi pe aici, prin regiunile Scorpiei. Am trecut, dar nu ieri, alalte. Acum sute și sute de ani a trecut timpul. Aș vrea să mai rămân puțin. Atunci rămâi sănătos. Eu mă întorc de unde am plecat. Dacă dorești să vii și dumneata, încalecă și halte la tinerețe fără bătrânețe. Mulțumesc frumos, dar mergi sănătos, eu rămân puțin. Nădăjduiesc să vin și eu.
târziu. Crescuta iarbă pe ele și pustia sub stele. Verile o să le înflorească, brumele să le cosească. Numai unul îi strânge eu, am luat ce-a fost al meu. Până la urmă, toate cele de la început au trecut. Și mi-aduc aminte. Copilărie. Numai de copilărie. Când nu mai poți să te gândești decât la propria-ți copilărie, atunci se încheie ciclul unei vieți. Sfârșit. Bine ai venit, prinț fericit, nefericit. Te așteptam. Cât de mai întârziai, de mult te aștept, de mult. Te așteptam, dacă nu veneai, și eu mă prăpădeam.
urmase moartea lui. Și căzu. Mort. Și se făcu sărân. Sărână. Sărână. Tinerețe, foarte bătrânețe, tinerețe, foarte bătrânețe.